Hei, salutare lumea și bine v-am găsit la o nouă serie pe canal și asta să fie Minecraft Vanilla Survivor. Hai să dăm drumul. Hai să... Adică vedeți și voi aici nume, Survival Mode, fără cheats. Eu cred că după asta... What? Ok. Ok. Bine, hai să începem. Bun. Să începem prin a tăia copaci. Înțeles, asta trebuie să facem de fiecare dată. Când începem o nouă serie, o nouă lume pe care... Da, și dacă întrebați de ce am avut o pauză lungă, foarte lungă pe canal, asta fiindcă nu prea am avut timp să filmez și nici cheful acela. What the fuck? Ok. Să mă stau la o parte și să începem survival-ul, pentru că imediat nu mai avem hunger. Ok, nu știu de ce să băguiește așa. Bine, să-i dăm rog. Să începem prin a face un târnăcop. Și hai să minăm. Ok. Și da, sper să vă placă seria nouă. Mie, sincer, îmi face plăcere să mă joc și să chiar și să filmez. Îmi place să mă joc Minecraft și chiar și să filmez, am spus. În curând o să facem și alte serii, nu numai Minecraft. O să facem și în CSGO, Team Fortress, cred, GTA San Andreas. O să vedem pe parcurs. Ok. Ok, bun. Ok, cred că am mi-a destul de piatră pentru acum. Ok. Deci, să ne facem o sabie prima dată, pentru că asta ne trebuie. Facem un pickaxe. Așa. Ok. Și hai să urmăm ceva găini, pentru că văd că nu mai am mult hunger. Și ne trebuie mâncare. What? Habar nu. Deci, dacă cineva știe, să-mi spună de ce se băguiește așa. Eu habar n-am. Ok, în fine. Să trecem înapoi la treabă. What? Ok, habar n-am de ce se băguiește așa. Nu m-ai spus. Ok. Ce tare, am ieșit din junglă. Asta e tare. Ok. Squiduri. Oh. What the fuck? Ok. Minecraft. Da. Ok. Să începem aventura, strigați ura! Bun. Nu prea văd nimic interesant pe aici. Da. What? Porci? Nicăieri? Ok. Ce e acolo? Nu știu. Ok, în fine. Și dacă auziți zgomote de pe fundal, îmi cer iertare, în vina mea. Da. Muriți cu toții! Ok. Și am văzut și cărbune, yay! Da. Wow. Oh! E ok. Bun. Așteptați o secundă. Ok. Bun.
Da, și ca și de fiecare dată, primul episod o să fie cam plictisitor, dar pe curând o să începe aventura. Cum am mai zis o dată. Ok, în fine. Și hai să primim ceva mâncare. Nu știu de ce se întâmplă asta. Havană. Ok. Bun, primul episod nu o să fie prea lung, v-am mai zis, nu am mai zis, ok. Nu am zis, dar primul episod o să fie mai scurt, da, dar o să încep să fac și videouri mai lungi, ca să fie ceva mai interesant, bineînțeles. Pentru că vedeți și voi ce facem, prăjim chestii, merem la minat, adunăm lemn, da. Ca și pe Minecraft la început. Da. Trebuie să pot să-mi fac o cască și cred că asta o să fac. Da. Bun. Ce mai facem? Cred că... Da. Să mergem înapoi. Bun. Avem... Bun, deci avem mâncare, o să trebuiască să ne stabilim undeva, dar pentru asta o să trebuiască să tăiem copaci și pe aici, prin zona nu văd copaci, deci o să fie ceva din genul, la al doilea episod să mergem să tăiem copaci, pentru că cred că în al doilea episod asta o să facem. Da. Bă, deci nu înțeleg ce are. Înțelegi numai când filmez. Când nu filmez merge foarte fain, dar nu știu ce are. În fine, hai să lăsăm asta la o parte. Și să vedem ce mai avem pe aici. Da, avem foarte multe chestii. Da, foarte. Ok, și cred că o să mergem pe insula aia. Da, cred că o să mergem pe insula. Nu știu de ce, dar cred că o să mă stabilesc acolo. Ok, lasă-mă în pace creeper. Ok. Care am mâncare și mă pot regenera? Da, ok. What the... Ok, asta e ceva nou. Ce frumos e cerul. De acolo. Wow, soarele pe cer. Nimic nu mai frumos ca hell. Bun. Încet, ok. Da, și am văzut și noi pe insulă. O să încep off-camera să fac și eu ceva chestii să fac platforma asta ca să arate ca și o platformă normală. Bun. Și da, cam atât a fost primul episod. Eu sper că v-a plăcut. Dacă da, dați un like și un subscribe. Ne vedem data viitoare. Bye bye!